Bună seara și bine v-am găsit la emisiunea Extemporal la Democrație. Discutăm în această seară despre autostrăzile Moldovei, despre A7, dar mai ales despre A8. L-avem ca invitat pe Cătălin Urtoi, directorul Companiei Naționale de Investiții Rutiere, director interimar sau cum interimar, e? Interimar. Da. Bună seara, bine ați venit. Bună seara și mulțumesc pentru invitație. Vine să-i spun CNIR, dar e CNIR. CNIR. Dar nu putea fi găsit altă denumire, pentru că va fi o confuzie totuși. Când spui directorul CNIR. Ăla de la CNIR. Deja, care nu face autostrăzi. Apropo de confuzie, s-a și făcut una foarte complicată. Vedeți? A fost o expropiere făcută undeva prin 2018 și în loc, executorul judecătoresc, în loc să ia banii din contul CNIR-ului, a luat banii din contul CNIR-ului. Problemul pe care acum am încercat. Acum? Da, da. De pe expropiere din... E o expropiere în 2018 pe care eu am găsit-o acum. Păi, vedeți? Dar gândiți-vă că asta e confuzie juridică, să spunem, confuzie gravă, adică acolo ar trebui lucrurile, că sunt conturi diferite, adică e clar că dacă când e vorba de denumire, nu, omul de pe stradă, el știe, stă, că mai e și un A pe acolo. Da, poate că putea fi găsit alte denumire, nu știu, societate sau ce, habar n-am, nu știu, deci tot companie. Bun, cum e, cât timp aveți, câte luni aveți? 2 luni și jumătate. Da? Doar atât? Da. Mi se pare că parcă a trecut mai mult. Da, 2 luni jumate, mai exact de pe 19 aprilie am semnat mandatul. Bun, înțeleg că sau atunci cel puțin așa a spus că, sau așa s-a spus că e un mandat pentru organizarea, practic erați membru, și sunteți în continuare, membru în Consiliul de Administrație CNIR. Exact. Și ați fost desemnat, nu? Cred că ăsta e termenul, da, desemnat director interimar pentru a organiza un concurs plin, nu? Pentru a organiza, deci primul obiectiv este pentru a operaționaliza așa compania. Operaționalizarea implică în primul rând adică de la ștampilă, partea administrativă, secretariat, bugetul de venituri și cheltuielile a companiei și bineînțeles acest concurs pe 109, recrutare de fapt, este o recrutare pe 109. Eu deja am inițiat partea de licitație în legătură cu firma care va ține aceste recrutări. Este o firmă de recrutare care se va ocupa strict de această... Dar de ce trebuie să fie firma? Nu poate fi, nu știu, minister sau cineva? Nu, așa este pe 109, suntem obligați cu ajutorul unei firme de recrutare și bineînțeles cu PNR, comisia este CNR-ul, comisia din cadrul Consiliul de Administrație, Comisia de Remunerare și Nominalizare, care împreună cu această firmă de recrutare vor ține pe 109... Și când va fi... Interviurile și toată care procedura. Care calendar, așa în mare, că nu... Deocamdată eu sper ca săptămâna viitoare, cel târziu, maxim două săptămâni, să finalizăm partea de procedură și să semnăm contractul cu una din firmele care... pe care le-am selecționat. Bun, și când credeți că anul ăsta vom avea... Da, e obligatoriu. E obligatoriu pentru că conform legislației... Bine, mai e timp, că suntem la începutul lunii iulie, avem eu timp, am la jumătatea anului. Abia. Deci eu am promis că până la sfârșitul mandatului de 4 luni voi finaliza, practic vom intra în etapa de recrutare a directorului general și a directorului financiar, mandate pe 4 ani. Bun, vreți să candidați sau... Deocamdată... Păi nu știu, întreb. Eu știu că, în general, din interimar e ușor, nu că e ușor. Vrei mai departe sau cei care sunt... Da, deocamdată adică... încă stau în dubii. Dar nu excludeți. Nici nu exclud, dar stau în dubii. Stau în dubii pentru că eu mi-am propus ceva și vreau să văd că ceea ce mi-am propus... Eu cred, interpretez altfel. Poate că așteptați o... Nu, vreți să vedeți dacă există susținere? Nu. Dacă există... Păi susținerea... Dacă ar fi, nu știu, dacă ar fi tălpi în cazul în care ați... Eu cred că dacă vreți să candidați, probabil că... Nu că e culoarul liber, dar... Nu este, nu e chiar așa simplu. Aveți și o, nu cu o garanție, dar mă rog, șanse mari. Eu când am luat acest mandat, am zis că nu vreau să mă bag la candidatura de 4 luni. Da. Am spus foarte clar. De aceea spun că nu sunt decis să o fac. Dar vreau să vă spun că în toate, cel puțin în aceste 2 luni și jumătate, a fost o muncă și este în continuare o muncă destul de complicată, complexă, mai ales că am preluat o companie care de 7 ani s-a tot încercat să fie operaționalizată. Da, și de 7 ani? 7 ani, din decembrie 2016. Și de ce?
Ca autostrăzile, nu? Cam așa, cam așa. Au trecut 7 ani de când s-a tot încercat să se operaționalizeze această companie. Au fost mai multe consilii de administrație, a fost la un moment dat și un director general interimar în 2021. Bun, și ce s-a întâmplat acum, că s-a luat decizia totuși să apară, că dacă 7 ani nu s-a întâmplat nimic, doar așa, înseamnă că ceva, nu știu, a fost în primul rând, o flamă, da, o flacără, da, o în primul rând, nu trebuie să evităm acest aspect, e vorba de jalon în PNRR. Aha, această deci, companie. Ghilotina. După aceea e vorba de voința politică. Pentru că ăsta da, e dar când scăpăm chiar de chestia asta? Că știți cum e? Poate că și de asta unii au ajuns, nu că să urească, dar când aud de Europa, dar vin ăștia și ne fac. Dar până la urmă, Europa asta a băgat, așa cumva este. Ne-a adus cumva și mai multă disciplină. Că așa vedem, este. De exemplu, la autostrăzi, A7. A7 se face că e în PNRR. Stați puțin, dar A8 sau o altă autostradă. De ce să nu se facă? Adică, păi hai să le punem toate în PNRR, că altfel nu le facem. Adică, cum adică? Pierdem finanțarea și trebuie să facem morcop. Păi celelalte, noi murim pe străzile astea și nu-i pasă nimeni. Aici cu PNRR-ul, diferența între față de celelalte proiecte este că aici avem niște termene foarte clare, avem niște condiționalități foarte clare. Și cel puțin în momentul de față se știe foarte sigur că dacă unul dintre proiecte nu duci până la capăt, ai pierdut banii pe tot. Bun, dar pe toată de ce să nu mergem, nu știu, poate noi ca români, ca nație, să spunem, domnule, dacă nu facem un proiect, cei care și-au asumat că fac proiectul ăla sunt trași, politic, administrativ, să plece acasă. Trebui. Să plece acum, acasă. Uitați, apropo de chestia asta, să domnule, știți eu că până vine partidul X, da? Și spune da. Așa, domnule, până în două, cum am și văzut acum 4 ani, că erau unii care, cu ministrul transporturilor de atunci, aproape că jurau că facem autostrăzi, nu știu ce, n-au făcut nimic. Sau, mă rog, că sunt gata. Nu doar autostrăzi, săli polivalente, stadioane, nu știu ce. Domnule, promiți, pui în 2020-2024 aia, păi vine campania electorală, vii și prezinți în fața orașului sau a țării, domnule, ce ai făcut sau ce n-ai făcut. Și în momentul în care mai vrei un mandat, lumea să știe clar, domnule, merită omul ăsta sau nu, că e un mincinos. Da, eu v-am spus, eu mi-am stabilit niște jaloane, unele dintre ele sunt obligatorii și o să văd după perioada asta de interimat. Da. Ce urmează? Bun, hai să vedem, am vorbit și noi despre partea administrativă, ca să spunem așa, mă, care e interesantă, pentru că nu avem foarte mulți oricum eșeni, este, trebuie foarte știut, mulți eșeni acolo în este funcție. Este important de știut că această companie, prin lege, va prelua obligatoriu în următorii 3 ani tot ce înseamnă partea de execuție. Vorbim drumuri despre expres, asta. Autostrăzi. A, deci de tot, spuneți tot. Tot păi va și prelua. CNAR-ul, CNAR-ul rămâne cu partea de mentenanță lor. Și reparații. Exact. Reparații, întreținere. Supărare trebuie să fie acolo. Rămâne cu DRDP-urile. Păi da, dar rămâne cu niște DRDP-uri goale. Cum da, este... Ce o să facă? Este să asumarea... Facă plombe? Este asumarea plombe, Guvernului României, plombe? A statului român în fața Comisiei Europene de revitalizare, ca să spun așa, acestei companii CNAIR. De ce a fost nevoie? Pentru că cineva și-a dat seama că e anchilozată? Da. Sau nu, chiar nu-mi dau seama. De ce? Adică, să mai apară o companie nouă s-a dorit care separarea... nu o dublează, dar vedeți că aproape ca e și numele e. Practic o reorganizare a companiei și reorganizarea s-a putut realiza doar prin această separare a părții de execuție față de partea da. Cealaltă. Bun, de acum sperăm să fie de bun augur și să nu fie din nou, să vedem că știți cum e o instituție la început, nu știu ce, poate că e și dorință, dar să nu fie la un moment dat căpușată sau să nu vină pe ea hultanii și să o țină atât de strâns încât să nu-i mai dea drumul. Știți cum e, nimic nu este imposibil. Nimic, da, păi știm, da. Bun, hai să vorbim și despre autostrăzi, că despre organizarea instituțiilor aproape că e important și asta, dar ne interesează mai puțin. Hai să o luăm cu A7, că aici lucrurile par mai simple, că e în PNRR și trebuie să o facem, că altfel pierdem bani. Da, păi A7 avem aceleași tronsoane până la loturi, în execuție până la Pașcani. Un singur lot a rămas tot, din păcate, tot în licitație, acel lot de aproximativ 11-12 km de pe tronsonul Ploiești-Buzău, lotul 3, unde, din păcate, iată că totul s-a depășit. Riscăm să iasă din... Păi,
că lotul, dacă nu s-a atribuit... Acest lot 3, deocamdată nu riscăm, pentru că... Mai e timp, nu? Mai e timp. Exact ca și cu capitele de pe A8, prin PNRR. Deci, aceste trei loturi, ele trebuie finalizate și semnate contractele până 31 decembrie 2023. După aceea vorbim, când ne apropiem de acest termen, vedem dacă ieșim sau nu. Dacă deci deocamdată încă mai, adică putem recupera, chiar dacă pare un pic întârziat. Deocamdată, dar spuneți-mi pe celelalte tronsoane, pentru că senzația mea, nu știu, dar parcă la început așa a fost, nu știu, vedeam zi și noapte că se mai lucrează, că se, de o bucată de vreme nu mai auzi nimic. Asta nu înseamnă că nu se lucrează. Se lucrează. E în regulă, se adică lucrează, nu, nu da. E o... Nu, se lucrează. Sunt stadii fizice care lunar sunt verificate. Bine, se lucrează în ritmul bun. Știut. Unii am mai înțeles. Bine, alții da, mai... Da, da, nu, important este să se facă, dar, adică nu e... E un ritm... Eu zic că primele loturi care deja au fost semnate, anul viitor va trebui să avem deja și poate chiar nu neapărat primele două, dar cred că loturile celelalte semnate, apropo de renuita firmă UMB, cred că deja anul viitor vor începe să predea spre final de an. Adică să fie gata? Da. Da. Vreo două loturi, spuneți? Asta nu ce cred, înseamnă? nu știu exact să vă spun dacă două sau trei. Adică vreo câteva zeci de kilometri am putea să avem. Normal, nu? Ar trebui, spre exemplu, să avem situația asta chiar începând din luna mai iunie anul viitor. Dar nu cred că va fi chiar... Acum știți cum e? Bun, ne-am dorit măcar să urcăm așa și să vedem cum e. Important este că ele se vor preda și sunt în termenul de 31 august 2026, unde e termenul final, practic. Ar fi chiar frumos, dar poate că în 2025 cred că ar trebui să fie în cam, 2025 cam, deja se cam va gata mare parte, de nu? Câteva loturi, da. Asta da. E clar. Deși noi spunem așa, dar uite că 2023, uite că suntem la jumătate și acum e vară, nu știu ce, îndată intrăm în toamnă, poate se strică și vremea și tot așa, stai că vine Crăciun, adică timpul trece foarte repede. Vedem că un an... Da, așa este. Pare 2026. Iar aceste loturi vor rămâne, asta pentru cei care sunt interesați, nu vor fi preluate de compania, noua companie națională de investiții rutiere. Ele rămân în continuare la Rair pentru a fi predate. Erau niște discuții, eu sunt unul din adepții de a fi lăsate în continuare la Rair. Eu așa aș merge, adică, pentru că dacă s-a exact, și proiectul merge, trebuie să lăsăm să meargă. Că noi, sau noi, instituția pe care o conduceți încă e o organizare, nu știu ce, băieții să rodați, dacă lucrurile merg. Bun, deci spuneți că n-ar fi probleme, lotul ăsta să vedem dacă până la sfârșitul anului... Eu zic că, părerea mea, că până în toamnă se finalizează și lotul ăsta, da. Ar trebui să finalizeze. Și atunci nu sunt probleme. Deja s-au epuizat prea multe. Deci, practic, vom circula de la Pașcani. De la Pașcani până la Ploiești și de acolo pe A3 până la București. Până la București, deci pe autostradă. Da, mai e bucata Iași-Pașcani, ce facem? Este... Și mai e din A7, mai e Pașcani-Siret. Hai să vorbim puțin despre Pașcani-Siret, ce șanse sunt până sus, pentru că vedem că e o circulație foarte mare pe Ucraina. Aici ar trebui să le împărțim în două. Este tronsonul de la Moțca, Suceava. De la Moțca până la Suceava sau Pașcani-Suceava. Da, mă rog, Moțca la 10 km. Așa, și bineînțeles celălalt tronson Suceava-Siret. Așa, acum să vă spun că trebuie să preiau și din ceea ce a zis oficial Ministrul Transporturilor, pentru că până la urmă nu, este instituția care ne dă, să spun așa, semnalul. Nu știu ce îmi spuneți, spuneți care e realitatea. Păi, asta e realitatea, așa cum realitatea este că în momentul de față, culmei, a reușit... Părerea mea că e puțin în fața tronsonului de pe A8 Moțca Lețcani-Ungheni, deși era inițial în spate. Așa. Da, e în față acum. Deci Pașcani-Siret. Nu, Pașcani-Suceava. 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 Am înțeles. Suceava este, chiar stă bine, zic eu. Meritul, urmează, meritul cu ei acolo. Acolo e meritul, în primul rând, ce pot eu să zic, este meritul, în primul rând, a echipei de la Suceava, care monitorizează foarte strict proiectul, au acolo un consilier al președintelui CZ Suceava, este un consilier al domnului Flutur, strict pe tema asta, și care... Deci există, se vede, și o ambiție politică acolo. Da, și care urmărește și împinge. Acum, chiar foarte... discutând încă în afara, e și eu, la anul vom avea alegeri.
E și o miză, bun, că e și o ambiție. Nu, nu se vor termina, nu se va termina nimic. Dar fiecare județ, fiecare trebuie să livreze, termen la mod, a livra, trebuie să livreze ceva alegătorilor și locuitorilor din județ. Păi, cel de acolo, Fluturi sau cine o fi, nu le poate spune, băi, fraților, stați, că facem până la, e până la Pașcan și de acolo vedem, noi mergem noi cu căruța, cu nu știu ce. Adică trebuie să arate că are forță și acolo. Acolo se vede și altceva. Domnul președinte Flutur a lăsat tema asta, el urmărește strict, dar a lăsat o tema la specialiști. El și-a pus un consilier care e în zona asta a transporturilor și urmărește foarte strict, asta, colaborează foarte bine cu compania. Mi se pare că așa și trebuie făcut. Așa trebuie și se văd rezultatele. Că dacă te ocupi tu, nu faci nimic. Da, mai rău le încurci. Deci în momentul de față, de la Pașcan la Suceava, da, e avansat proiectul. Eu zic că undeva spre final de an se va putea închide studiul de fezabilitate și acordul de mediu și doleanțele și ale ministrului și ale celor de acolo și ale noastre sunt ca acest tronson să intre în licitație de proiectare și execuție. Deci asta înseamnă că Pașcan Suceava ar putea fi chiar, dacă totul merge în regulă, nu că făcut cât mai repede, dar probabil că undeva să vedem, știți, 2-3 ani să fie și el ceva de genul. Dar urmează licitațiile, o să vedem și acolo. Da, da, da. Dar, repet, contestați e un... Și celălalt tronson că celălalt nu spuneți ceva nimic. Mai în urmă. Că celălalt vreau și eu la mine acasă. Da, acolo. Da, e mai în urmă, din păcate. Dar rădăuți, oricum acolo, trece pe acolo. Acolo a rămas ceva în urmă, dar celălalt e undeva cam cum e al nostru de la Iași, spre exemplu. Da. Poate chiar mai bun. Avansat, pentru că noi la Iași, spre exemplu, n-am depășit etapa... Ca să urcăm pe A7, noi de aici, de la Iași, avem o mare problemă. Întâi trebuie să ieșim din oraș. Așa. Nu prea putem, că acum, nu știu, e nebunia aia de la podul Iloai, dar ea, în general, de acum, e nebunie totală. Uh-huh. Așa, mă rog, e o chestie temporară, că sunt niște reparații, se merge pe un fir. Și până la Moțca, probleme. Mergem pe o bandă. Mergem, din păcate, cum se merge. Mergem pe același drum, era o melodie. Tot diferența este, e o diferență așa importantă. Diferența este că față de acum 2-3 ani, spre exemplu, avem o strategie și se știe clar că acest proiect este în fază finală de... Pentru, mă refer aici la documentație. De îmbârtit hârtiile, că eu așa îi spun. Da, să zicem hârtiile. Și asta. Dar să știți că sunt foarte importante hârtiile astea. Păi, dacă nu le ai, nu poți să ceri bani. Păi eu de tot m-am întrebat, și... ce am făcut anii ăștia? Adică ce am făcut? Adică, deci asta, nu repet. Deci hârtiile, ok, autostrăzi, nu știu. Deci sunt două, ca să faci o autostradă, trebuie să faci două lucruri. Întâi, da, trebuie să faci hârtiile ca lumea. Corect. Da? Și după aceea te apuci de treabă. Să faci treabă. Nu am făcut nici aia, măcar. Întâi să faci hârtiile, să ceri banii în baza acestor hârtii. Bun, ok, dar măcar fă hârtiile alea bune și după aia, nu știu, punem toți presiune, mergem toți în fața, nu știu, unui palat, unui ceva, unui guvern și cerem unor politicieni și cerem bani pentru autostrada aia. Dar hai să vedem că am văzut că tot am auzit, a fost termenul ăsta la modă, proiect matur. Ce înseamnă proiect matur? Și acum adică, e la modă, e adică, clar. Nu că la modă. Proiectul matur e un proiect care are documentația finalizată. De asta. Și noi tot orbecăiam că n-am avut. Pentru că avut se știe foarte clar că fără documentație corect. Nu poți să ceri bani. Da, n-am nu avut poți. Autostrăzi, că părerea mea că multe s-au împotmăliși din cauza asta. Că s-au făcut studiile, cum s-au făcut, nu? Că da. A venit constructorul, da, cel care a licitat, așa să facă și spune, domnule, stai puțin că a licitat. SF-ul e făcut de a... Droanga, să nu zic. Au fost ani în urmă, acum nu mai e situația asta. Acum situațiile se întâmplă pe parcursul proiectului, din păcate. Aia, da, uite că vine SF-ul, constructorul, da, face, stabilește un traseu, după care se ajunge la concluzia că traseul respectiv, uite cum a fost la Iași, spre exemplu. Că de aia noi stăm de 2 ani de zile, noi avem o întârziere de 14-16 luni. Dar cine e vinovat pentru chestia asta? Că este inadmisibil, stai 2 ani, pe... ok, sunt interese. Direct, sunt... eu vă spun direct. Primul vinovat e proiectantul. Clar. Ce-a buton, al doilea vinovat sunt autorități locale care nu au stat, fiind proiectul totuși al Iașului, trebuia să stea strict. Ce se autorități locale? Primarul de acolo, șeful de CJ sau cine? Primăriile, mă refer la primăriile din zonă, primăriile, da, OAT-urile, Consiliul Județean Iași și CNAIR-ul. Ăștia sunt vinovați. Vinovații că n-au urmărit ceea ce face în teren. Da. 2 ani de zile să stabilești? Păi 2 ani tu faci o autostradă, nu stabilești un traseu, păi, o linie. Uitați-vă un simplu exemplu. Anul, în 2021, în septembrie 2021,
venea proiectantul cu variante de traseu. Imediat după ce s-a venit cu variante de traseu, a ieșit scandalul cu casele. Cele 73 de case din zona Rediu, nu? Pe unde trecea una din două dintre variante. Bun, da, eu întreb și eu, nu se știa că trece pe acolo și nu dădeau aprobare pentru casele alea? Sau din păcate, că, din păcate, sau se știa și s-a făcut din chiar păcate, din adins. Până n-a venit un reprezentant al CNAIR-ului pe teren ca să ia la pas respectiv, eu cred că cam, nu cred, 100% de fapt s-a și recunoscut ulterior de către proiectant, totul s-a cam făcut din birou, din păcate. Adică nu n-a știut stânga ce face dreapta? Sau nu i-a interesat? Putem spune și asta. Sau poate că i-a interesat și lasă, dacă, putem, ca ce, să desenăm altfel. Uitați-vă acum, spre exemplu, acum vă dau un exemplu. Studiile GEO de vreo 2 ani de zile sunt urmărite de asociațiile civice. Știți ce mult contează aspectul ăsta? Adică oamenii merg pe teren, nu mai pot să facă, să miște stânga, dreapta, lucrurile trebuie să meargă înainte. Trebuie să meargă conform păi planului. Ce bine. Și cu toate astea, uitați că avem totuși o întârziere pe zona asta de centură, cum da. Îmi place nouă să spunem. Hai că vorbim și despre centură, despre zona de nord, despre legăturile cu aeroportul și cu viitorul spital regional de urgență, dar întâi luăm o pauză, apoi ne întoarcem.